Avem un mesaj pentru voi. România este a noastră. Vouă nu vă aparține. Voi sunteți păgâni, nu sunteți români. Dacă nu plecați acasă, vă vom trimite curând acolo unde ar fi trebuit să fiți de mult. Acolo unde nu vezi soarele și luna. Acolo unde viața este ca un iad. Unde? La pușcărie. Acolo vă este locul. Vine anul 2026. Vine cu cătușe. Hai, faceți-vă bagajul. Vine pușcăria. Vine pușcăria. Acolo vă veți duce și așa pe încheiere mai avem încă un mesaj. Să vă duceți în pula noastră de criminali. Într-o bună zi ferească-vă Sfântul, să se ridice tot poporul. Pentru că atunci ne vom pe voi, pe Macron, pe dictatura sa. Și un ultim mesaj pentru Europa: să vă duceți și voi în pula noastră.